Colegul mi cam fric, coleac, și nici nu se vede clar. Da, mă. Mă, dar stai că am ștergătoare, Pistolul ăla. Hai. Bă, alo, ții minte unde am pus pistolul ăla? Nu știu, colegul, nu știu. Hai că-i pierdem. Hai. Uite, am găsit niște cuie, ia de aici. Hai, dă-i. Ai văzut, colegul? Pană direct. De unde ai învățat, mă, Romică, să tragi așa cu cuie? Am avut cartornier, corc. Ce ăla? Desene animate, m-am uitat la desene animate. Ia-te pistolul, Romică. Fii atent aici. Hai, să te văd în acțiune. Colegul, dar eu n-am tras niciodată, colegul. Lasă, Romică, toate au un început. Ce Dumnezeu. Da. Hai, du-te, dă-i. Ieșiți afară! Ce vrei, bă? Colegul, m-au întrebat ce vreau. Ce le zic? Păi zile că vrei un credit de refinanțare cu dobândă zero. Dar nu vreau credit. Pe atunci zile culcat. Păi nu vreau nici credit culcat. Bă, nebunesc, mă, rol cu tine, Romică, mă! Zile să stea culcat! Culcați, amândoi, culcați! Strigă la ei, culcat, că de-aia ți-am dat pistol! Culcat! Nu vreau, mă. Colegul, o zis că nu vrea. Ce fac acum? Nu vrea, gata, asta e. Atunci ai lăsăm în pace. Bă, Romică, ești cretin? Bă, Romică, cum să-i lăsăm în pace? Hoți, infractori, mă, trebuie să-i prindem, mă! Asta e misiunea noastră a poliției, noi prindem infractorii! Am înțeles. Bă, băieți, vă rog eu frumos, dacă eu vă zic acum culcat, să fiți culcați. Vă rog eu frumos, că dacă voi vă culcați, o să mă ridice pe mine ăștia în grad. Așa că e o dorință de-a mea, să știți și voi chestia asta, e un vis. La 3, 2, 1 și, da? 3, 2, 1... Culcat! Nu tu, mă, nu tu, nu! Zic, prostule! Ăștia să stea culcați! Ia și pune-i cătușele, hai! Hai! Să-i pun? Pune, hai! Ala, bala, portocala, cine mi-a furat, ba, na, e scăpat. Vino aici. Banii mei! Las că știu și eu piesa aia. Mă, și-ți iau, vară. Ia,
Pun cătușele. Ce faci, Romic? Ce faci, mă, băiatule, mă? Ce faci acolo, mă? Cum ce fac? Pun cătușele. De ce ai pus, mă, cătușele numai ăstuia? Păi dacă am numai o pereche, Dar cealaltă unde-i? cealaltă am folosit-o eu civil aseară cu soțioara mea. Ce-ai crezut, mă, băiatule, că dacă mănâncă ăștia toate rahaturile despre noi, chiar așa e și în realitate? Că nu mai suntem capabili, că nu vă mai putem prinde și de astea? De astea? Bă, ulciorul nu merge de multe ori la apă. Dar dacă meseria ta este de hoț, meseria mea Noastră. A ta. este să te prind. Ai văzut, Romică? Colegul, Asta e misiunea poliției române. mulțumesc frumos că m-ai ajutat tot timpul și ai fost prieten cu Asta mine e și misiunea poliției. mereu m-ai ajutat ca și coleg. Asta. Bă, cum a fugit ăsta, mă? Bă, Romică, mă! Cum a fugit ăsta, mă? Zi și mie! Nu știu, colegul.